niște creștini militanți, să fim niște creștini care să ajutăm pe toți cei care sunt în nevoie, toți cei din comunitatea noastră, în care trăim, nu numai din biserică, ci din comunitatea militară. Și mă bucur aici că sunt autoritățile locale, reprezentanții acestei comunități, pentru că și ei sunt cumva chemați să vegheze asupra comunității, asupra bunului mers și asupra întregii activități acestei comune. Și împreună și ei și prezbiterii care sunt aici, frații care sunt în spatele meu, au, într-un fel, o răspundere suplimentară. Că dacă de aici un creștin simplu stai în bancă și asculți cuvântul lui Dumnezeu, o răspundere pentru sufletul tău. Și asta am văzut în atenție, în modul meu. Dar ei spune Scriptura că sunt chemați să vegheze nu numai asupra sufletului lor, ci și asupra sufletelor voastre, asupra sufletelor celor din comunitate, pentru că au să dea socoteală, spune. Ascultați de mai mari voștri, spune în altă parte, în Evrei, da? Ca unii care au să dea socoteală de sufletele voastre. Și în altă parte, Pavel strânge episcopii bătrânii din Efes la Milet și le spune, le pune în atenție că vor da socoteală pentru cei care iau în păstorie, da? Cei care sunt în subordinea lor. Și așa se termină cuvântul acestei pilde, vegheați. Și nu este doar o veghere, că poate părea aici că, într-un fel, zic cele înțelepte, băi, nu ne pasă de voi. Duceți-vă și... Nu asta vrea să comunice pilda, ci vrea să comunice acel adevăr, că sunt anumite lucruri în creștinism, anumite chestiuni netransmisibile, dar, pe de altă parte, în creștinism, în biserică, suntem chemați să veghem unii asupra celorlalți. Suntem chemați să ne ajutăm unii pe alții, suntem chemați să ne îndemnăm unii pe alții, suntem chemați să ne tragem de mânică dacă vedem de cineva care a cărui candele nu luminează, să-i spunem, cu Duhul Blândeții, în dragoste, adevărul trebuie spus în dragoste, aici este mare ardă. Cum spui cuiva ceva, da? Dar trebuie spus, frate, unde lemnul tău nu mai luminează, vezi un pic la candele, mai cumpără niște unde lemn, mai plătești un preț. Nu uita, trebuie să menții candela aprinsă, trebuie să menții plinătatea Domnului Sfânt și să veghem în sensul ăsta. Vegherea nu este numai asupra, este în primul asupra sufletelor noastre, scăpiți, dar este și asupra celorlalți. Și cu toții avem, în acest sens, o responsabilitate, pentru că Scriptura se spune că trupul, biserica, comunitatea crește prin ceea ce dă fiecare încheietură. Dar Dumnezeu pregătește oameni și pune structuri de autoritate. Chiar în plan social, în plan comunitar, cum am spus, avem aici liderii comunității, dar și în plan spiritual. Și spune acolo că a așezat pe unii apostoli, prezbiteri, mă rog, în structuri de autoritate pentru ca să echipeze pe sfinți. Ca să vă aducă în aminte, ca să vă reamintească în permanență. Să vă pună la dispoziție toate uneltele necesare pentru ca să puteți rezista până în ziua aceea. Să candela voastră să lumineze. Și în acest sens, rugați-vă și pentru cei care sunt în structuri de autoritate. Scriptura ne îndeamnă lucrurile astea, să ne rugăm. Pentru cei care sunt și în biserică, dar și puși în autorități administrative, politice, de toate felurile, de la președinție, până la primari, până la autoritățile locale, autoritățile centrale, județene și locale, este nevoie de rugăciune, este nevoie ca Duhul Sfânt să vină și să lumineze, să dea lumină, pentru că atunci când oamenii văd, pot să ia măsuri și știu ce au de făcut. Cu aceste cuvinte aș vrea să închei cuvântul meu și să mă rog ca Dumnezeu să vă binecuvinteze, să vă rugați pentru noi și noi ne vom ruga pentru dumneavoastră, deci foarte bine, simțim foarte bine aici în prezența dumneavoastră și în continuare vreau ca Dumnezeu să fie lăudat și binecuvântat. Să vii să fie numele Tatălui, al Fiului, Iisus Hristos și al Duhului Sfânt în veci de veci. Amin. Amin. Vreau să rugăm grupul de la ea să mai câte o cântare, să câte două cântări, una să rezultate solo și cu grupul cu o cântare și tine de la urmă două cântări și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Thank you.
Căci harul tău îmi este
Eu nu-s creat la voia soții.
vrea să repet încă o dată, se pute în Psalmul 103, unde spune că binecuvintează sufletul pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. Aș vrea în momentul acesta să îndemn pe toți cei care suntem prezenți în locul acesta, să nu uităm una dintre cele mai mari făgăduințe și scumpe și promisiunea Lui Dumnezeu. Ea este scrisă în cartea aceasta sfântă, pe care o țin în mâna mea. Și ea spune, face următoarele promisiuni. Cât va fi pământul, rana omenirii nu va înceta nicio zi pe pământul acesta. Promit eu, Dumnezeu care a creat omenirea, nu vă vei lăsa flămânzi nicio zi. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu spune, nu va înceta aratul, semănatul și recoltatul, cât va fi pământul până în ultima zi a creației. Pe baza acestei promisiuni a lui Dumnezeu, vă îndemn să nu uităm și să mulțumim că și în anul acesta El nu ne-a lăsat fără roată, fără rana cea de toate zile. Îi mulțumim în mod deosebit pentru că este din belșug în vremurile acestea. Dar totuși, cuvântul lui Dumnezeu spune că în vremurile de pe urmă vor fi zile grele. Fratele Petruț spune dimineața în rugăciune că mai bine că acum n-a fost trăit niciodată. Deci acum spune Scriptura că va fi vremuri grele în vremea sfârșitului. Spune cuvântul lui Dumnezeu că măcar că oamenii vor avea din belșug tot ce le trebuie pentru viața aceasta, ei vor fi nemulțumitori. Chemăm astăzi comunitatea să sărbătorim sărbătoarea mulțumirii. În context în care omenirea este nemulțumită. Vorbeam cu Domnul primar zile acestea și vorbeam despre răutatea care există între oameni și în cadrul familiei. De ce? Pentru că trăim vremurile care spune Scriptura că oamenii vor fi nemulțumitori. Nemulțumirea omenirii duce la ceartă, la ură între semeni. Aș vrea, în mod deosebit, să amintesc cuvântul lui Dumnezeu din Romani. Apostolul Pavel spune, măcar că au cunoscut pe Dumnezeu, deci omenirea, măcar că cunoaște pe Dumnezeu, spune, nu i-au mulțumit, adică nu sunt nemulțumitor înaintea lui Dumnezeu. Fraților, suntem la ziua mulțumirii. Și cred din toată inima că niciunul dintre noi nu este nemulțumit aici. Ai măcar un motiv de mulțumire în dimineața aceasta, înaintea lui Dumnezeu. Pentru că este o zi de bucurie, o zi de mulțumire înaintea lui Dumnezeu. Ar vrea în dimineața aceasta câteva cuvinte și încheie. Ce este mulțumirea? Tot ne vorbiți despre mulțumire, dar ce este mulțumirea? V-ați pus întrebarea asta vreodată? Mulțumirea este un sentiment de bucurie pe care trăiește fiecare dintre noi. Mulțumirea este expresia recunoștinței prin vorbe față de cineva. Și noi astăzi ne aducem, suntem în moment cu un sentiment de bucurie și expresia noastră, a recunoștinței noastre prin vorbe, o aducem lui Dumnezeu. Deci noi ne exprimăm prin vorbe, prin închinarea noastră, prin lauda noastră, prin tot ce am făcut astăzi aici. Sentimentul nostru de bucurie este că recunoaștem și exprimăm prin vorbe noastre și spunem, Doamne, îți mulțumesc frumos. Atunci când tu spui lucrul acesta cuiva, îți mulțumesc frumos, înseamnă că ai un sentiment de bucurie, ți-a dăruit cineva ceva și îi spui mulțumesc frumos. Aș îndemna din casa aceasta fiecare dintre noi să aibă acest sentiment de bucurie înaintea lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că negreșit și vreau să citesc cuvântul lui Dumnezeu. Evlavia însoțită de mulțumire este un mare câștig. Căci noi n-am adus nimic în lume și nici nu putem să luăm cu noi nimic din ea. Dacă avem dar cu ce să ne înrănim și cu ce să ne îmbrăcăm, ne va fi de ajuns.
Fraților, ce este atunci evlavia? Mulțumirea, am văzut ce înseamnă. Evlavia este un sentiment de credincioșie și respect față de Dumnezeu. Deci dacă noi astăzi unim în viața noastră, în slujirea noastră, în bucuria noastră, sentimentul de bucurie și sentimentul și credința noastră, spune, înaintea lui Dumnezeu, este un mare câștig ca omenirea aceasta să fie și evlavioasă și mulțumită înaintea lui Dumnezeu. Un mare câștig care nu se poate plăti cu niciun preț pe pământul acesta. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune atât de frumos. Pentru că noi n-am adus nimic pe pământul acesta când am venit. Noi nu știm când ne-am născut. Dar de ce nu luăm cu noi nimic când plecăm de aici? Pentru că ne-am agonisit o viață în munca noastră, în trudă noastră, în suferința noastră de zi cu zi. De ce nu luăm cu noi nimic de pe pământul acesta? Știți de ce? Pentru că spune cuvântul lui Dumnezeu că pământul cu tot ce este pe el este al lui Dumnezeu. Noi n-am adus nimic aici și nu putem lua din lucrurile lui Dumnezeu. Ele rămân aici. Ne-a fost dat o vreme să ne bucurăm de ele. Unii au agonisit mai mult, alții mai puțin. Dar spune cuvântul lui Dumnezeu că tot ce este pe pământ este al lui Dumnezeu. Și cuvântul lui Dumnezeu spune, ce am dat noi lui Dumnezeu să avem de primit înapoi ceva? Ce am dat noi? Nu i-am dat nimic. Pentru că noi n-avem nimic, n-am adus nimic. Ar vrea să spun astăzi un lucru și încheie. În vocabularul limbii ebraice nu există cuvântul a avea. În limba română este. Și îl folosim foarte des și aproape în fiecare zi folosim. Eu am cu tare, eu am cu tare, eu am cu tare, eu am, a avea. Există acest cuvânt în limbii române. Dar oare este corect? De ce evreii spun, nu folosesc în limba lor cuvântul a avea și noi folosim? Știți de ce? Pentru că evreii niciodată nu au spus că au un lucru. Niciodată. Și spun, totul este al lui Dumnezeu. Noi nu recunoaștem totul este al lui Dumnezeu. Ne spune, nu, dar am și eu ceva pe momentul acesta. Dar Scriptura spune că nu avem nimic, fraților. Cuvântul lui Dumnezeu spune, nu avem nimic. Și de aceea spune că ne este de ajuns cu ce avem. Să mulțumim lui Dumnezeu pentru ce avem. Pentru că este o vreme când avem parte de aceste bunuri ale lui Dumnezeu. A explicat și fratele Liviu dimineață despre Psalmul 50, unde spune că pământul tot ce este al lui Dumnezeu. Trebuie să fim noi mulțumiți ce ne-a dat lui Dumnezeu? Ba da. Trebuie să fim mulțumiți pentru că ne-a dat o vreme de lucrurile Lui să ne bucurăm de El. Și dacă El mi-a dat din lucrurile Lui și rana cea de toate zile, am un sentiment de bucurie în fiecare zi față de El. Îmi exprim recunoștința mea prin vorbe, prin închinarea mea, prin lauda mea, prin vorbirea mea, înaintea lui Dumnezeu. Ai tu sentimentul acesta de bucurie în fiecare zi? Mulțumesc lui Dumnezeu? Jertfa de mulțumire trebuie adusă în fiecare zi înaintea lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu spune așa de frumos. Mulțumirea înaintea lui Dumnezeu este un act de educație, un semn de bună creștere. Mi-aduc aminte când eram copil. Aproape toți copiii din sat spuneam lucrurile acestea. Pentru că atunci când vedeam bună ziua unui om, Dumnezeu omul spunea, mulțumesc frumos. Se bucura că eu respect. Mulțumire este un semn de educație. Mai există educația aceasta în vremurile acestea? Între oameni? Nu. Pentru că omenirea este nemulțumitoare în vremea aceasta. Oameni nemulțumiți. Domnul primar că poate spune, față unui cutăț care este nemulțumit, i s-a pus părul apă. Eram angajat, aveam 37 de muncitori la 23 de ani. 37 de muncitori aveam sub ordine. Vă dați seama, majoritatea erau nemulțumiți, un copil. Când veneau înaintea mea și începeau să mă înjure și începeau să-ți bată un copil. Să fii șeful unor oameni nemulțumitori este foarte greu.
Darul lui Dumnezeu, care dă pâine noastră în fiecare zi. Și oamenii sunt de mulțumiți. Oare cum privește Dumnezeu lumea aceasta? Și spune frumos cuvântul lui Dumnezeu. Nu fi nemulțumit pentru că nu primești ceea ce ceri de la Dumnezeu. Nu, nu fi nemulțumit. Fii mulțumit pentru că nu primești ceea ce meriți. Noi am trebuit să fim mulțumiți lumea aceasta că nu primim ce merită lumea aceasta. Trăim în contextul acesta politic, militar și economic foarte greu pe pământul acesta. Și totuși, Dumnezeu încă rabdă și mai lasă și cheamă omenirea la mântuire. Mulțumim lui Dumnezeu. Recunosc încă o dată, prin vorbele mele, înaintea lui Dumnezeu și spun mulțumesc frumos în ziua aceasta. Amin. Amin. Este frumos, plăcut și util să ne învățăm să fim mulțumitori față de semenii noștri, dar mai ales față de Dumnezeu. Evanghelia după Ioan începe în felul următor. Și-am amintit adineam. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Avem în fața noastră trei elemente. Este Scriptura, este pâinea și este apa. Și nu spuse la întâmplare și sunt puse ca noi să vedem importanța acestor lucruri. Când ne uităm la Cuvântul lui Dumnezeu, ne uităm la Biblia aceasta, vedem o Biblie ca oarecare, o Biblie care în vechime, înainte sau după război, o Biblie era de o valoare inestimabilă. Foarte puține Biblii erau și Cuvântul lui Dumnezeu ajungea foarte greu la oameni. Acum, pentru că și Cuvântul lui Dumnezeu se împlinește și Cuvântul ar trebui să ajungă la orice om de pe pământul acesta, avem harul și avem Cuvântul lui Dumnezeu în casă și fiecare avem câte o Biblie, două, trei și putem să citim Cuvântul lui Dumnezeu. De multe ori luăm această carte ca pe oricare altă carte și ne uităm la ea din punct de vedere literar și ca o valoare și ca o laudă, am citit Biblia. Dar vreau să spun că ceea ce am citit în cuvântul acesta din Biblie spune că valoarea acestei cărți este dincolo de valoarea materială, literară sau științifică, cum vreți să spuneți dumneavoastră. Valoarea acestei cărți este dată de Dumnezeu și spune la început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Dacă privim la versetul acesta, vedem că acest cuvânt este Dumnezeu. Prin el vorbește Dumnezeu. Ne uităm unii la alții și așteptăm ca cel care vorbește unei mulțimi într-o biserică să fie câteva clase mai sus. Să fie cu 4 ierotenisiri, 5 ranguri. Și cu cât e rangul mai ridicat, cu atât stăm mai atenți. Dar, de fapt, noi ar trebui să fim atenți la Cuvântul lui Dumnezeu. Mai puțin. Sau deloc. Spre cel care vorbește din Cuvântul lui Dumnezeu. Nu noi avem valoare. Valoarea are Cuvântul lui Dumnezeu. Și toată direcția noastră și toate cuvintele noastre vor să direcționeze mintea și inima noastră către acel Dumnezeu. Către Cuvântul lui Dumnezeu. Și, de fapt, cartea aceasta este Dumnezeu. Amin. Nu putem să trecem de cartea aceasta să nu ne uităm către pâine și să vedem că pâinea simbolizează, și fratele Vadic a spus despre hrană, a vorbit ceva despre roada pământului, a vorbit ceva despre bogăția
care noi de multe ori nu dăm importanță. Roadele acestea care stau în fața noastră sunt prima bogăție pământească de care noi ar trebui să fim mulțumitori lui Dumnezeu. Când poporul Israel era în pustie, a ajuns la un moment dat și nu mai avea pâine, nu mai avea hrană, a terminat tot ceea ce a luat din Egipt, la un moment dat Dumnezeu le-a făcut un cadou. Știți ce le-a dat? Mană. Le-a dat hrană din cer. Spuneam mai de dimineață faptul că anul acesta a fost un an dificil și toți oamenii și-au pierdut încredere, și-au pierdut nădejdea și spuneam că va fi un an secetos, va fi un an sărac și încercam să ne facem provizii. Știți cu toții că mergeam și căutam cât litri de ulei pot să iei. 5, merge 5 litri, nu pot să iau 6, dar eu 5 litri să fie acolo. Și am și acum depozit de ulei făcut pentru că niște oameni, fără Dumnezeu, au lansat niște spaime, niște frici în oameni și a spus că se va termina. Și eu, ca și el, în loc să mă încred în Cuvântul lui Dumnezeu, m-am încrezut în oameni și m-am dus și mi-am făcut depozit. Am stat o noapte cu mașina în stradă să fac plinul, că se termină benzina, se termină motorina. Și fricile acestea le bagă în noi cel rău. La ședința de care vorbea fratele Moșuț. Ședința, când toate ședințe, cu ce îi spăimântăm? Cum facem să cădem de la credință? Lucrurile acestea, puțin câte puțin, ne fac pe noi să deviem de la adevărul absolut, de la Dumnezeu și să ne încredem în oameni sau să ne încredem în noi. Pâinea aceasta, Domnul Iisus Hristos spune că atunci când era în camera de sus, a luat o pâine și a spus, uitați-vă la pâinea aceasta, este trupul meu care se frânge pentru voi. A dat-o ca pildă și a spus că ori de câte ori ne întâlnim, să luăm din pâinea aceasta, să luăm din trupul Domnului Iisus Hristos spre pomenirea Lui. Dar material vorbit este hrana de toate zile și este rodul pământului. Amin. Apa nu are nicio valoare pe frână, nu? Ia, ai deschis robinetul, a curs apa, am adus-o aici și am dus-o în fața bisericii. Domnul primar și domnul vice știu principala preocupare a oamenilor în ziua de azi este apa. Apa, pânza freatică a plecat foarte jos, oamenii rămân fără apă. Una din spaima autorităților, la ora actuală, și în Comuna Budești, nu, dar nu numai în Comuna Budești, este că oamenii rămân fără apă. Oamenii de știință spun că trupul nostru este peste 70% apă. Apă. Ei, vreau să spun că fără această apă, se moare mai repede decât fără această pâine. Și noi neglijăm lucrurile importante. Lucrurile importante și valorile adevărate noi le neglijăm. Anume, pâinea care ne hrănește, apa care ne adapă, dar cuvântul Domnului care crește noi în fiecare zi. Amin. Nu poți nici fără cuvânt, adică nu poți fără Dumnezeu, nu poți fără pâine și nu poți fără apă. Lucrurile acestea sunt esențiale pentru fiecare dintre noi. Am vorbit în ordinea aceasta pentru că am crezut de cuvință că ordinea aceasta este ordinea primordială și este cea mai importantă în ierarhia acestor trei lucruri. Cuvântul lui Dumnezeu. Trăiești pe pământul acesta, mănânci pâinea, bei apa și fără Dumnezeu ajungi în foc. Cu Dumnezeu, în schimb, și fără pâine, și fără apă, mori și ajungi în cerul lui Dumnezeu. Acum, alegeți. Dar Dumnezeu pentru astăzi a pus și cuvânt, și pâine, și apă. Asta este motivul principal de mulțumire pe care trebuie să-l aducem înaintea lui Dumnezeu.
Vrem ca să o facem, pentru că în biserică, în mijlocul nostru, nu mai sunt frați care sunt slujitori. Fratele Moșuț este conducător de adunare la Biserica Străjel. Domnul să-l binecuvinteze. Fratele Ilie Simionescu de la Oroftean este conducătorul bisericii de acolo și păstor în zona aceea, mă rog ca Domnul să-l binecuvinteze. Fratele Dănuț Muraru, băiatul fratelui Eugen Muraru, este prezbiter în Biserica din Corlata și este lucrător în zona aceea, mă rog ca Domnul să-l binecuvinteze. Și aș vrea ca toți trei să vină înaintea bisericii și să avem un moment de închinare pentru aceste trei lucruri care sunt puse în fața noastră. Fratele Moșuții se va ruga pentru Cuvântul lui Dumnezeu, fratele Ilie pentru pâine, fratele Dănuț pentru apă. Și mă rog ca Dumnezeu să ne dea înțelepciune și să fim mulțumitori înaintea Lui, pentru că ne-a făcut această oportunitate să avem parte de toate aceste lucruri. Amin. Amin. Slavă ție, Tatăl Ceresc. Slavă ție, Doamne, Dumnezeu. Slavă ție, Iisuse Hristoasele, care ești Cuvântul lui Dumnezeu. Slavă ție, Doamne, Duhul Sfânt. Îți mulțumim pentru aceste Scripturi care au ajuns la noi. Slavă ție, Doamne, Dumnezeu. Ca ele să ne ajungă la noi. Atâtea Scripturi au fost arse, istorie. Da. De atâtea ori oamenii au încercat să se interpună înaintea celorlalți și să facă să împiedice ca Cuvântul lui Dumnezeu să ajungă la oameni. Dar Tu ai fost un Dumnezeu atotputernic care ai vegheat în providența Ta și în bunătatea Ta. Da, acest Cuvânt al Scripturilor, acest mesaj, această scrisoare de dragoste a Ta pentru omenire, să ajungă astăzi la noi. Mulțumim! Slavă Ție, Doamne! Să fie la liber pentru toată lumea, să fie în fața noastră tipărit, să fie pe dispozitive electronice, pe internet, la televizor, peste tot. Da. Este o vreme în care a dat o libertate așa de mare, acum 30 de ani înainte de Revoluție, nimeni nu-și putea închipui că se va ajunge la această libertate, că știm cu toții cât de puternic au fost comuniștii împotriva Cuvântului lui Dumnezeu, împotriva credinței de orice confesiune. De orice confesiune au omorât și au dus oameni în suferințe grele și în închisori și au schijit oamenii care s-au ocupat de aducerea Cuvântului în țară. Au fost mulți martiri din toate confesiunile creștine care s-au jertfit pentru lucrul ăsta. Și părea de neconceput ca într-o lume ateie, într-un comunism ateu care a suprit oamenii aproape un secol, dintr-o dată Tu să biruiești. Să aduci lumina Ta. Doamne Dumnezeule, mă rog acum ca acest cuvânt al Tău să lumineze în inimile noastre. Amin. Mă rog ca să lași Duhul Tău cel Sfânt peste fiecare din noi, ca să înțelegem Scriptura. Amin. Pentru că este nevoie de Duhul, este nevoie de lumina care vine de la Duhul Sfânt. Ca noi să înțelegem că acest mesaj nu este doar așa la general. Oamenii, ci este pentru mine, pentru fiecare dintre noi. Da. Să-L împlinim. Să facem voia Ta, Doamne Dumnezeu, să cunoaștem voia Ta. Ce ai spus, că în cerul vor intra cei care fac voia Tatălui din ceruri. Slavă Ție, Doamne! Îndură-Te nouă, Doamne! Îndură-Te de noi să cunoaștem, să învățăm și să aplicăm în viețile noastre Scriptura, adevărul pe care ne-ai revelat. Îți mulțumim pentru că prin Scriptură ne-ai vorbit despre jertfa Fiului Tău cel Sfânt, fără de care nu aveam acces la Tine. Și că Fiul Tău, Iisus Hristos, care este Cuvântul lui Dumnezeu, care este Dumnezeu, adevărat din Dumnezeu, adevărat, s-a întrupat pentru noi ca să ne aducă acest adevăr veșnic, să ne facă revelat și să ne arate bunătatea Ta cea mare, să ne arate iubirea Ta cea mare pentru întreaga lume, să ne arate jertfa, iubirea jertfitoare și să ne arate calea înspre cer. Slavă Ție, Doamne, pentru Duhul Sfânt pe care l-ai lăsat să ne fie călăuză, binecuvintează Cuvântul Tău și să fie în dreptul nostru o lumină și o candelă. Amin. Dumnezeu nostru, Tată, care ești în cer, venim înaintea Ta în această dimineață și vrem să-ți mulțumim pentru toate binecuvântările pe care le-ai dăruit la fiecare dintre noi. Dar înainte de toate, îți mulțumim pentru jertfa Domnului Iisus Hristos, mulțumim pentru sângele Domnului, pentru cea din Golgota, pentru păcatele fiecare dintre noi. De aceea vrem să-ți mulțumim. Suntem frumos în această dimineață pe fiecare dintre noi și în mod special și pe mine.
iartă, Doamne. Amin. Că viața noastră, Doamne, și pune-ți într-o stare plăcută înaintea Ta. Amin. Doamne, că și Tu ești Dumnezeu, Tu ești suveran, Tu ești stăpân peste toate lucrurile. Noi știm, Doamne, că suntem străini și călători și am vrea în această dimineață să-ți mulțumim și pentru mâinile doar pe zi. Da. Mulțumim, Doamne, că știu binecuvântați și cu rog pământul în acest an. Mulțumim și pentru pâine, mulțumim și pentru toate ceea ce am primit din mâna Ta. Te rugăm frumos să ne binecuvântezi pe fiecare dintre noi. Iată, Doamne, o de câte ori n-am fost mulțumiți înaintea Ta, frățește viața noastră. Pune-ne într-o stare de a fi mulțumitori înaintea Ta. Te rugăm să binecuvintezi pe toți cei ce suntem în casa Ta. Să ne poți, Doamne, în grijă la fiecare dintre noi, să ne dai mereu în toate zilele. Și în toate lucrurile, Doamne, am vrea ca numele Tău să fie binecuvântat de acum și până veșnicie. Amin. Amin. Îți mulțumim frumos, Doamne, pentru dimineața aceasta. Îți mulțumim frumos pentru ziua aceasta binecuvântată din partea Ta, Doamne. Te-au aplecat ființele în fața Sfințeniei Tale și vrem, Doamne, să-Ți mulțumim pentru că ne-ai binecuvântat și în anul acesta, Doamne. Vrem să-Ți mulțumim frumos că ne-ai purtat de grijă și în anul acesta, Doamne. Ne-ai dăruit cele necesare familiilor noastre. Ne-ai dăruit ceea ce am avut nevoie în fiecare zi, Doamne, și venim în vremea aceasta și în dimineața aceasta cu mulțumire să-Ți mulțumim, Doamne. Amin. Îți mulțumim pentru apa pe care în fiecare zi ai dăruit în viețile noastre, Doamne. Chiar dacă, Doamne, de multe ori oamenii au spus că nu vom avea apă, că nu va fi apă, Doamne, Tu ai intervenit la momentul potrivit și venim să-Ți mulțumim în dimineața aceasta. Pentru că ești prin apă, Doamne, ne-ai dăruit și avem ce mânca și în anul acesta și îți mulțumim, Doamne, Dumnezeu. Te rugăm frumos mai departe să rămâi cu noi, să dăruiești ploaie pământului la vreme potrivită și la vreme când este nevoie, Doamne. Te rugăm să rămâi cu noi, Doamne, și îți mulțumim, Doamne, că ne-ai binecuvântat și suntem cei mai binecuvântați datorită faptului că ne iubești, Doamne. Te rog, rămâi cu noi mai departe și îți mulțumim în dimineața aceasta în numele Domnului Iisus Hristos te-a rugat și îți mulțumim. Amin. Amin. Amen.
să ne apropiem de sfârșitul slujirii în casa lui Dumnezeu, aș vrea încă o dată să spun că cea mai mare comoară pentru un om pe pământul acesta este să fie mulțumit puțin. Pentru că puținul nu-ți va lipsi niciodată în viața aceasta. 80% din populația lumii este de partea celor care se mulțumesc puțin. De aceea și în ziua aceasta să mergem acasă mulțumitori înaintea lui Dumnezeu. Amin. Haideți să ne sculăm în picioare înaintea Domnului. Și aveam tot deosebit să vă mulțumesc tuturor care astăzi împreună cu noi v-ați bucurat de această frumoasă sărbătoare a Bisericii Răscumpărate din Neam. Vă mulțumim în mod deosebit începând de la autorități și tot ceilalți musafiri. Dumnezeu să vă răsplătească și cred că mergem acasă cu adevărat mulțumiți. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze cu toți. Amin. Avea să încheiem cu rugăciunea înaintea Domnului și să ne despărțim cu bucurie. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, în sentimente de bucurie stăm înaintea ta în momentele acestea. Recunoaștem astăzi înaintea ta în locul acesta că Tu ne-ai creat, Tu ne-ai mântuit, Tu ne mângâi în fiecare clipă a vieții noastre. Tu ne dărești pâinea cea de toate zilele. Dar astăzi Te rugăm să ne ierți. Pentru că nu știm să o împărțim la cei care nu au. Iartă-ne, Doamne, de multe ori am cumpărat 3 pâini pentru noi și ceilalți nu au niciuna. Și nu ne-am gândit pentru rana celui de lângă noi. Ajută-ne să cercetăm astăzi și să înțelegem că Tu dai rană peste tot pământul. Numai noi ca oameni nu știm să o împărțim unul altuia. Unii sunt flămâți și unii sunt sătui. Te rugăm astăzi să ne ierți pentru nepăsarea aceasta. Și atunci când ne rugăm pentru pâinea cea de toate zilele, ajută-ne să înțelegem că trebuie să dorim și celui de lângă noi. Îți mulțumim frumos pentru ziua aceasta pe care ne-ai dăruit-o și am trăit-o azi în casa ta, în prezența ta. Îți mulțumim frumos de învățăturile tale și îți mulțumim frumos că ne-ai ascultat pe fiecare dintre noi. Primește jertfa noastră de închinare, de mulțumire și de laudă ca semn de respect și mulțumire înaintea ta. Ne credințăm în mâna și în brațul tău și te rugăm frumos să rămâi cu noi, așa cum ne-ai promis, de acum și până în ziua veșniciei. Amin. Vă rog să las loc. Am avut astăzi părtășie la cântări duhovnicești. Am avut părtășie la rugăciune. Am avut părtășie la Cuvântul lui Dumnezeu, am avut părtășie frățească unii cu alții, continuăm cu părtășia și vă rog în numele Domnului, toți care sunteți prezenți aici, rămâneți după ce facem o pauză de organizare, să avem părtășie și la masă. Amin. Amin. Este bucuria noastră să vă avem ca oaspeți și bucuria aceasta care am trăit-o în aceste momente de dimineață, am vrea să o continuăm prin această masă pe care vom servi împreună. Vreau ca cei care stați pe bănci, în momentul în care vă ridicați, să luați băncile și să le dați la perete în rând de câte două. Adică una după alta și să rămână culoarul liber. Aici vom băga niște mese pe care vom pune masa, mâncare. Fiecare se va servi de acolo, se va retrage pe scăunel și va mânca. Nu avem condiții de cantină, dar părtășia e și atunci când stai în picioare și stai înghemuit și ne uităm unii în ochii la altuia și ne povestim lucruri care să ne facă mai bine. Vreau să mulțumesc și eu domnului primar, domnului vice, vreau să mulțumesc fraților care au venit la Oftiană, de la Suceava, de la Iași, nu mai spun că sunteți de acasă. Și vreau să nu vă uitați obiceiul de a veni în casa Domnului. Mulțumesc și celor care cu dragoste ați sfârșit poate
cu timiditate în casa Domnului, pentru că, spun eu, nu sunt din... Nu, toți suntem una și aceeași. Gradul de sfințenie nu măsurăm noi. Noi știm că arătăm bine ca și coajă, dar inima o cunoaște Dumnezeu. Și lăsăm pe El ca să ne clasifice, să ne bage în tot felul de grupuri și grupuleți. Biserica lui Hristos este pe pământ și noi credem că facem parte din Biserica lui Hristos și așteptăm pe Domnul Iisus să vină ca mire, să ne ia la cer. Ăsta e scopul nostru primordial, ăsta e scopul vieții noastre. Mă rog ca Domnul să vă binecuvinteze pe toți, să ne binecuvinteze împreună și la masă vă rog să rămâneți toți, pentru că este mâncare și o dăm cu bucurie și lucrul acesta vrem să-l facem împreună. Amin. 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 Deci, spuneam cumva, ne organizăm puțin așa ca să stau.